De ce căutați pe cel viu între cei morți? În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Acesta este cuvântul cu care Îngerii lui Dumnezeu le întâmpină pe femeile mironosițe. De ce căutați pe cel viu între cei morți? Este un reproș, dragii mei, o uimire, o întrebare care arată nedumerirea îngerilor pentru necredința noastră. Cei mai mulți dintre noi și astăzi socotim acela care este numit în istorie Iisus din Nazaretul Galilei, a fost odată o persoană istorică, a existat în cel mai bun caz, a existat, dar viața lui s-a oprit la pe cruce. E bine, așa gândeau, dragii mei, și ucenicii, și femeile mironosițe, toți, absolut toți, gândeau că cel în care își puseseră nădejdea, și anume Mesia, adică Hristosul, Mântuitorul, iată că a fost prins, a fost batjocorit și în cele din urmă a murit cu o moarte dintre cele mai urâte, cu o moarte blestemată. Nici măcar n-a murit ca un om obișnuit, ca un martir obișnuit, ci a murit cu o moarte blestemată. Cea mai urâtă moarte posibilă la vremea respectivă, care avea, bineînțeles, și această trăsătură a unei morți infame, dezonorante. Așadar, cel care făcuse atâtea minuni, cel care l-a înviat pe Lazar, cel care, în care își pusese rănădejdea că, iată, va fi Mântuitorul, Mesia, cel promis de Dumnezeu, de Iahve, de Dumnezeul iudeilor, evreilor, iată că nu e El. Noi socoteam că El este. Ce poate să însemne această expresie? Noi socoteam că El este. Care este continuarea? Dar, din păcate, astăzi este a treia zi și iată că nu e El. Și cel cu care purta acest dialog era însuși Dumnezeu, cuvântul Dumnezeu. Deci asemenea socoteau și mironosițele, și ucenicii, și ucenicii din grupul lărgit, și toți ceilalți din Ierusalim, care pentru o clipă s-au încălzit la lumina aceea, de flori. Osana, Osana, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului, Împăratul Israel. Și iată, după numai câteva zile, vor fi zis, iar ne-am păcălit. Nici acesta nu este. Totuși, în toată această lume căzută în deznădejde, să spunem, cel puțin pentru un timp, este cineva care știe și a văzut învierea Domnului. Este Maica Domnului. Singurul, iată, singurul om de pe pământul acesta, în afară de puterile cerești, care a văzut și știa despre învierea lui Hristos. Adminterea avem, iată, niște mărturii legate de lucrarea unor femei care îl urmau pe Hristos. Cele mai multe din aceste femei, după cum ați auzit la cuvântul ce s-a citit, dacă ați ascultat, erau femei din familii înstărite, care însă avuseseră ori o boală foarte grea, ori avuseseră o situație în familie și Dumnezeu le-a ajutat cumva. Ori că le-a izbăvit de demon, ori de boală, ori de vreo situație grea în familie și
ele acum socoteau că este un semn de recunoștință să ajute la lucrurile pe care de obicei cel mai bine le fac femeile. Și i-a ajutat cu hrana, cu pregătirea mesei pe ucenici, pe Mântuitorul Iisus Hristos. Și mergeau, veniseră din Galileea, coborâseră, iată, la Ierusalim și mergeau cu Mântuitorul din oraș în oraș, din cetate în cetate, atât cât le permitea timpul, cât primeau binecuvântare de la bărbații lor, de la mai mari lor, în sfârșit. Dar cum necum se întâlneau cu Mântuitorul Iisus Hristos, era o atracție față de acesta și, bineînțeles, era, cum spuneam, un soi de recunoștință, încât ele îl urmau pe învățătorul în călătoriile sale misionare. Orică ținea un cuvânt undeva, orică vindeca pe cineva, orică se confrunta cu puterile potrivnicului, ele erau martore și prezente. Și iată, dragii mei, că aceste femei despre care vorbim, între aceste femei despre care vorbim, sigur, aici o să vă rog să-mi îngăduiți o paranteză pentru a face o precizare de ordin academic, să zicem, sau științific. Voi face portretul Sfintei Mironosițe Maria Magdalena arătând câteva, sau prezentând-o în câteva tablouri despre care nu știm cu certitudine că ar fi fost chiar ea. Dar putem să intuim și ne place să credem că Maria Magdalena s-a aflat în mai multe ipostaze în preajma Mântuitorului Iisus Hristos, și anume în casa lui Simon Leprosul, cu vasul de alabastru, atunci când a fost în sfârșit dată în judecată, alergată tânăra aceea care a fost prinsă în adulter și, bineînțeles, acum la învierea Domnului. Să pretindem că este una și aceeași persoană, deși riguros științific, dacă ar fi să analizăm, s-ar putea să existe, să nu existe identitate perfectă. Și totuși eu am să aleg să fac lucrul acesta de dragul Sfintei Cuvioase, Sfintei Mironosițe, de fapt Maria Magdalena, și de dragul tuturor acelor femei care l-au urmat pe Hristos. Dragii mei, noi sărbătorim ziua femeii creștine, mamei creștine, la Buna Vestire, nu-i așa? Ei bine, ziua femeii creștine o sărbătorim astăzi. Biserica sărbătorește astăzi, cinstește astăzi, aduce un omagiu femeii. De ce? Veți vedea și din acest motiv pe care biserica l-a statornicit astăzi, și anume Duminica a treia după învierea Domnului a Sfintelor Femei Mironosițe, dar eu am să merg puțin mai în urmă pentru a arăta că Dumnezeu și-a pus nădejdea din veci în femeie. O să sune scandalos cuvântul acesta, pentru că nu e așa, suntem acuzați că discriminăm femeia, că nu poate să fie preot, că și toate celelalte lucruri pe care le cunoașteți, dar veți vedea ce anume dar a dat, ce harisme a dat Dumnezeu femeii. Iar acest lucru, această trecere revistă a rolului femeii în mântuirea lumii, este de fapt un omagiu adus femeii. Astăzi, pentru că este ziua femeilor mironosițe. Și când spun asta, bineînțeles că mă refer și la toate fiicele duhovnicești ale acestei Sfinte Biserici. Dragii mei, este cunoscut din istoria creștinismului că, și bineînțeles din Scriptură, din cartea anumită Facerea, că femeia a intrat în dialog cu diavolul, că ea a mâncat din măr, adică a încălcat porunca, și mai mult decât atât, l-a determinat într-un fel în care nu știm,
despre care nu știm, dar putem intui și pe bărbatul ei să încalce porunca, făcându-se și el părtaș, iată, acestui păcat. Situație care, bineînțeles, a condus, a avut ca și consecință în intrarea păcatului în lume și prin păcat moarte. Acum trebuie spus și următorul lucru, că deși, da, femeia a greșit, greșeala principală aparține bărbatului. Pentru că Adam a fost zidit de Dumnezeu, făcut de Dumnezeu ca să fie preotul creației. Și deci, în calitatea aceasta, el avea obligația de a ocroti pe Eva. De a învăța și de a ocroti. De ce spunem de a învăța? Pentru că atunci când Dumnezeu a dat porunca, Eva încă nu era zidită. Și atunci este evident că a spus Dumnezeu că a văzut că sunt toate bune, foarte bune și frumoase. Tot ce a făcut Dumnezeu a fost minunat. Totuși a zis ceva care nu este bine. Văzând toată creația desăvârșită, a zis nu este bine să fie omul singur. Și atunci a făcut lui ce? Ajutor pe potrivă, adică deopotrivă, ceea ce înseamnă o complementaritate. Nu este nici vorba de o subordonare în sensul în care înțelegem noi lucrurile sau că e vorba despre o infirmitate pe care ar avea o femeie de la facere sau că este un dispreț pe care îl aducem pentru că este inferioară. Nici de cum, și veți vedea din acest cuvânt, dacă va reieși cu mila lui Dumnezeu, că de fapt s-ar putea ca egalitatea femeii cu bărbatul să fie mai mult decât atât. Ei bine, i-a făcut ajutor pe potrivă, deopotrivă, care înseamnă o complementaritate care face din bărbat și femeie o unitate desăvârșită. Sigur că da, însă această unitate desăvârșită pe care a creat-o Dumnezeu, tot omul a separat-o, a frânt-o, a fracturat-o prin cuvântul acela pe care l-a spus atunci când a greșit, când Dumnezeu i-a întrebat, de fapt, i-a chemat la spovedanie pe Adam și Eva și când bărbatul a zis, femeia pe care tu mi-ai dat-o, aceasta m-a pus și din cauza ei am greșit. Cu alte cuvinte, tu ești vinovat pentru că mi-ai făcut o femeie care m-a determinat pe mine să-mi uit îndatoririle. Bineînțeles că asta a pus o prăpastie între Dumnezeu și om, dar ce este mai grav, iată, și o prăpastie între bărbat și femeie, care până astăzi se manifestă. Și totuși Dumnezeu, în ciuda a ceea ce înțelegem noi, că femeia a fost mai slabă, că putare, că a greșit, că ea în sfârșit a fost veriga slabă, vulnerabilitatea neamului omenesc, ei bine, Dumnezeu va spune, femeia va zdrobi capul șarpelui. Iată, nu bărbatul războinic, nu Cain, care este atât de pătimaș, atât de violent și atât de sângeros, nu el va zdrobi capul șarpelui, nu se va lupta, chiar se va ascunde, ci femeia va zdrobi capul șarpelui. Lucru care s-a și întâmplat. Sigur că sărim, facem un salt în timp, pentru că Dumnezeu a așteptat mii de ani ca să se nască o fecioară, o femeie distinsă pe care să-și o facă maica sa.
doar cu titlul de exemplu a primit un ocrotitor, nu, un tutore, să spunem, un om peste 70 de ani, care însă, la un moment foarte greu, un moment de luptă pe viață și pe moarte, a gândit să o lase în ascuns. Iată doar două din imaginile istoriei omenirii în care bărbatul este puțin cam spectator. Bine ar fi să închideți ușa aia, că nu o să putem merge până la capăt. Deci, sunt două momente în istoria omenirii în care darurile, harismele pe care le-a primit bărbatul nu se manifestă în lume. Înțelepciunea aceasta, puterea aceasta de înțelegere, puterea aceasta de analiză, de echilibru, de a vedea lucrurile exhaustiv, de a vedea lucrurile, cum să spun, în tablou general. Acestea, dragii mei, aceste daruri pe care Dumnezeu le-a dat nu s-au putut manifesta. Și iată că Dumnezeu va pregăti, va aștepta în lume un om deosebit, și anume o fecioară pe Maica Domnului, pentru care până la urmă se va dovedi că a fost și creată toată lumea aceasta, dacă ar fi să sintetizăm într-o propoziție. Ce iubește cel mai mult Dumnezeu din lumea noastră? Smerenia Maicii Domnului. Pentru că, sigur, îl iubește pe Fiul Său, numai că este Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Cum ar putea să nu-L iubească? Cum ar putea să nu ne iubească pe fiecare dintre noi? Și totuși, din lumea noastră, chiar din lumea îngerilor, zice, ceea ce ești mai cinstită decât cherubinii, mai slăbită, fără de asemănare decât serafimii. A pus un om și dintre oameni o femeie și dintre femei o fecioară mai presus decât lumea îngerilor. Că numai dacă l-am vedea pe cel mai mic dintre ei, dintre ăia buni, poate că dacă l-am vedea am și muri de inimă. Ori am rămâne de amblagii. Ei bine, peste această lume de heruvim, de serafim, de tronuri, de stăpânii, de domnii, de toate celelalte, tronează, stăpânește, împărățește Maica Domnului. Cum poate fi cu putință așa ceva ca îngerii să se supună unui om și mai mult unei femei? Și mai mult unei fecioare? Ei bine, tocmai prin aceasta, prin fecioria minții și a inimii, prin smerenia Maicii Domnului, atât de mare este smerenia Maicii Domnului, încât a copleșit mințile îngerești. Mințile îngerești. Acum îndrăznesc să mă gândesc la cuvântul Părintelui Arsenie, pe care nu l-a mai spus nimeni, niciun sfânt din lumea aceasta. Că și îngerii s-au mai despătimit la întruparea Domnului. Dacă îngerii s-au despărtimit, cum va fi fost în dumnezeirea Maicii Domnului? Sigur, acestea sunt teme teologice, poate că nici nu e cazul să vorbim despre ele, dar doar le amintim ca să arătăm că Maica Domnului, iată, a fost atât de cinstită și că din neamul omenesc Dumnezeu a ales o femeie nobilă, înnobilată de fecioria ei și de smerenia ei, pe care să și-o facă mamă, maica sa. Ei bine, dragii mei, venim în grădina Ghețimanii, venim în săptămâna Sfintelor Pătimiri, când știm că de miercuri, din miercurea Sfintei Săptămâni, ucenicii au cam dispărut, l-au lăsat singur pe învățătorul lor. Și totuși, în acea singurătate absolută, există câteva persoane care
atât cât le permitea și legea și această sentință extraordinară, sau să zicem această, acest dosar extraordinar, această infracțiune extraordinară de care era acuzat Mântuitorul Iisus Hristos. Deci atât cât le permitea legea, femeile au fost la o distanță mai mare sau mai mică de învățătorul lor. Astfel încât găsim la piciorul crucii pe Maica Domnului, pe Maria Magdalena și celelalte femei care, miromosițe, zicem, pintoarele miromosițe, care priveau de departe tot acest spectacol grotesc al dreptății omenești. Femeile care vor privi cu lacrimi în ochi, își vor smulge părul, cum spunea evanghelistul atunci când l-au văzut urcând cu crucea pe Golgota și oprindu-se le-a spus: nu mă plângeți pe mine, ci pe voi și pe fruncii voștri să vă plângeți. Ei bine, acele femei care l-au urmat, care l-au slujit în timpul vieții, iată că îl urmează până la cruce, îl urmează în sfintele sale pătimiri, cel puțin cu prezența sunt acolo. Bineînțeles, trebuie să știți și nu vreau să nu știți că sâmbăta aceea, deci Mântuitorul a fost ridicat pe lemn, spânzurat pe lemn, a fost răstignit când? Vine, nu-i așa? Ei bine, să știți că la iudei, vineri după amiaza, la apusul soarelui începea sâmbăta. Nu este și acum la noi, la vecernie, de exemplu, noi pomenim sfinții de a doua zi, adică noi suntem deja la începutul celei zile următoare, celei de a doua zi. Așa era și acum, încât în vinerea aceea, la apusul soarelui, iudeii nu mai aveau voie să iasă din casă. Astfel încât, iată, apar două personaje de mare, mare cinste, despre care vorbim foarte, foarte puțin. Și veți vedea de ce este atât de important să-i pomenim pe acești doi bărbați de data aceasta, care sunt în preajma Mântuitorului. Deci toți apostolii au cedat, mai rămâne Sfântul Evanghelist Ioan la piciorul crucii, cel mai probabil era la aproape de vârsta majoratului, oricum era cel mai tânăr dintre toți și, bineînțeles, fiind și cunoscut la curtea arhiereului, avea cumva un privilegiu și al vârstei și al tinereții, mai cu seamă că el era cel mai smerit cu inima. Sfântul Ioan Teologul, Sfântul Ioan Evanghelistul, adică ucenicul iubit al lui Hristos. Probabil avea o față de copil, nimeni nu s-ar fi gândit vreodată să-l acuze sau să-l inculpe ca ucenic al lui Hristos. Și datorită vârstei, și datorită inocenței sale, dar și datorită faptului că provenea dintr-o familie înstărită, care cel mai probabil furniza pește la casa regală și la templu. De aceea, iată că Ioan este la piciorul crucii, împreună cu Maica Domnului, când auzim celebrul cuvânt: femeie, iată mama ta și iată femeie, iată pe fiul tău și iată pe mama ta. De ce i-a încredințat-o lui Ioan? Dincolo de faptul că prin încredințarea lui Ioan, Maicii Domnului ne face și pe noi fii. Deci ucenicul cel iubit al Domnului, iată, devine și fiul al Maicii Domnului. Și noi, fiecare dintre noi, dacă ajungem să fim ucenici iubiți ai Domnului. Ce înseamnă ucenic iubit? Adică neprihănit. Adică cu fecioria inimii. Adică smerit. Cel ce este smerit, dragii mei, ajunge să fie iubit de Domnul și ajunge să fie fiul duhovnicesc al Maicii Domnului. Așa cum ne-a încredințat Mântuitorul. Ce grijă avea Mântuitorul pe cruce cu câteva minute înainte să moară. Toate acele dureri nu le-a luat în seamă, ci iată, avea grijă de mama lui, care rămânea din nou, a treia oară, orfană și fără niciun fel de venit
și fără niciun fel de drept în lume, pentru că femeia fără un, care nu depindea de un bărbat adult, fie că era soț, fie că era frate, fie că era tată, fie că era fiu, fie că era o rudă apropiată, care să o ia în ocrotirea sa, era considerată mai puțin decât un animal de povară. De aceea, iată că Mântuitorul are grijă să o încredințeze pe Maica sa, ucenicului său iubit. Adică știa, cunoștea inima acestui ucenic în care putea să aibă cea mai mare încredere că mama sa va fi pe mâini bune. Ei bine, aceștia doi erau la picioarele crucii, în rest toți au fugit. Și totuși, cunoașteți cum s-a petrecut, că s-au zdrobit fluierele picioarelor celor doi tâlhari, iar Mântuitorul, strigând cu putere, cu glas mare, cum spune Evanghelia, Eli, Eli, Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Și după aceea, în mâinile tale încredințez sufletul meu, și-a dat Duhul, a murit. Ei bine, dragii mei, trebuie să știți următorul lucru. Sentința pe care a primit-o Iisus din Nazaret este cea mai grea pedeapsă pe care o primea, putea primi cineva. Un criminal, cel mai mare criminal. Și anume aceea de moarte blestemată pentru răstignire, confiscarea averii, da, a patrimoniului și ce? Pierderea tuturor drepturilor civile. Vă dau doar un exemplu așa, de exemplu, primește unul 5 ani și ce n-are voie? Să boteze, să fie ales și să-și exercite profesia pe care a avut-o atunci când a primit pedeapsa asta. Dau un exemplu și eventual să plătească și niște bani sau să-i se confiște averea pe care a obținut-o în mod ilicit. Da? Este foarte evident, se întâmplă în ziua de astăzi. Atunci, cu atât mai mult, cea mai mare pedeapsă, adică pedeapsa capitală, dintre pedepsele capitale, cea mai grea dintre ele este aceasta, pedeapsa blestemată, era urmată de pedepse complementare, adică anume acestea a confiscării averii și a pierderii drepturilor civile. Care erau printre altele drepturi civile? Ce drepturi civile mai are un mort? Dreptul de a fi cinstit ca unul din poporul evreu. Adică să-i se facă ritualul iudaic, ritualul de la îngropare. Deci el, prin această sentință, a fost scos din sinagogă, adică din biserică. Cum ar fi cineva dintre noi, ferească Dumnezeu să nu fie, care să fie dat anatema pentru erezie, pentru lepădare de Hristos, pentru luptă împotriva bisericii și așa mai departe, un ierar, să zicem, sau un prânz, să-l dea anatema. Și asta înseamnă o scoatere din comuniune cu semenii săi și cu Hristos. Ceea ce, bineînțeles, că poate fi orice, inclusiv un blestem. Anatema nu este un blestem, dar este o scoatere din comuniune, adică nu ai ce căuta cu noi în această comuniune. Scoaterea Mântuitorului Iisus Hristos din sinagogă echivala și cu această consecință extraordinar de dramatică, chiar tragică, am putea să spunem, adică aceea de a nu fi cinstit trupul lui ca oricărui om, celui mai sărac om dintr-o comunitate. Noi astăzi cum ne gândim? Dacă este cineva care sărmanuie în frigiderele alea de pe la morga, de nu știu cât timp, tot femeile ce fac? Adună bani, părinte, dați-ne binecuvântare să mergem săptămâna asta să îngropăm și noi un mort care nu are pe nimeni. Vedeți taina aceasta, dar vom reveni asupra ei. Ce milostenie extraordinară! Cu ce se ocupă mintea femeilor? Ei bine, de data aceasta însă era imposibil să se apropie cineva de acest condamnat. Era imposibil. Și atunci, iată că în scenă intră,
dacă vreți, lucrarea lui Dumnezeu, Iosif din Arimatea și Nicodim, unul dintre ei era cel mai probabil un om de vază în comunitatea sa în Ierusalim, iar Nicodim era membru al Sanhedrinului, a Curții Supreme de Justiție. Și bineînțeles, un demnitar cu o poziție socială, cu bani și așa mai departe. De ce este interesant, dragii mei, acest moment? Pentru că Iosif și Nicodim s-au dus la Pilat. Dați seama, era guvernatorul, omul cu drept de viață și de moarte asupra tuturor, nu primea oricând și pe oricine. Ei bine, ei în momentul acela s-au dus la Pilat. Nu știm, nu spun Evangheliile, dar din portretul, din profilul moral și psihologic al lui Pilat, reiese pe cel care îl fac istoric, pe care îl fac istoricii, reiese că Pilat era un om corupt, profund corupt. Nu știm, nu speculăm. Dar credem însă că Iosif și Nicodim s-au dus la Pilat să ceară trupul. Ei bine, ce era mare lucru? Să ceri un mort. Nu? Care este expresia asta la noi în popor? Zice, să scap de morții din debara. Adică toată lumea vrea să se debaraseze de un mort. Ori să-l îngroape, ori să scape cumva de el. Este o realitate, iertați-mă. E un cinist, dar fiecare dintre noi știe lucrul acesta. Că nu poți să te odihnești când ai un mort cremas. Până nu-l vezi ori îngropat, ori ceva, nu? Ei bine, iată că ar fi fost simplu până la urmă, nici de ce era nevoie să-l ceară de la Pilat? Asta este întrebarea. De ce era nevoie? Pentru că condamnarea pe care a primit-o Iisus Hristos era una care viza autoritatea imperială. S-a făcut pe sine cezar. Iar pentru această pedeapsă, pentru această infracțiune, pedeapsă era răstignirea și pierderea drepturilor. Prin urmare, condamnatul era sub puterea sancțiunii, sentinței, până ea se executa definitiv. Adică ce? Trebuia să fie aruncat la groapa comună. Pentru că el nu mai avea dreptul să fie îngropat ca orice alt iudeu. Mai mult decât atât, cei care îl dăduseră în mâna lui Pilat, îl scoseseră din sinagoga lor. Adică și iudeii i-au dat o condamnare la moarte și încă moarte pe lemn, adică blestemată, ca pe unul pe care vor să-l șteargă din evidențele lor. Adică din sinagogă. Ei care cu atâta acribie știu pe fiul lucru tare, pe fiul care e fiul lucru tare, care e fiul lucru tare, de zeci de generații, de la Avraam și până la noi. Și ei știu din ce neam, din ce trib aparțin. Până astăzi. Și totuși pe acesta au vrut să-l scoată și l-au și scos din sinagogă. Și s-au dus să-l ceară, adică să reducă consecințele condamnării sale. Dom'le, l-ați omorât, l-ați dezonorat, l-ați dezbrăcat, i-ați luat hainele, i-ați împărțit bunurile. Dă-ne nouă cadavru. Te scăpăm de o grijă. Și fiindcă era mare sâmbăta aceea, adică erau Paștile, era sâmbăta azimelor, probabil și cu niște bani cu care s-au dus, zice evanghelistul Marcu, dar și ceilalți spun că Pilat le-a dăruit cadavrul. Acest le-a dăruit sună, bineînțeles că e un dar, pentru că el nu avea voie să iasă de sub sentința aia. El trebuia să fie defăimat și dezonorat până în sfârșit. Eventual, ori să-l mănânce animalele, acolo pe cruce, cum se și întâmpla, corvii scoteau ochii cutare, nu ori. Și asta, iar după ce era dat jos de pe cruce, aruncat la groapa comună, unde animalele câmpului ar fi tras de el. La urmă, din banii, paranteză, din banii
lui Iuda, care i-a aruncat înapoi căpetenile Sanhedrinului și toți ceilalți au cumpărat țarina sângelui. Din banii ăia, o țarină în care să îngroape ce? Tocmai acești oameni străini, pentru că erau barbarie totuși să arunci. Aruncau o groapă de var, aruncau var peste ei și toate celelalte, dar totuși animalele mai tăreau câte un ciolan prin cetate, știți? Un femur de om. Ceea ce era o barbarie și o spurcăciune, pentru că știți că iudeii erau foarte, din punctul acesta de vedere, extrem de stricți. Dacă se atingeau de mor 7 zile, nu mai puteau să intre în templu și toate celelalte. Și din banii aceia au cumpărat țarina sângelui, prorocie care s-a făcut cu 1000 de ani înainte. E bine, dragii mei, le-a dăruit trupul acestor doi oameni. Ce este interesant, că Dumnezeu a lucrat atât de minunat, în condițiile în care toată lumea ar fi tremurat. Dar ce treabă aveți voi cu condamnatul ăsta? Și voi sunteți într-o echipă care uzurpați pe cezarul? Nu asta ar fi fost întrebarea? Imediat a vreunui sutaj de pe acolo sau a unui funcționar? Nu cumva aveți și voi ceva? Care e interesul? Nu cumva vreți să-l duceți înapoi la comunitatea lui ca să-l faceți un simbol și zăpăceala să fie mai mare după aceea? Ei bine, Pilat le-a dăruit pentru că Dumnezeu a lucrat așa pentru inima acestor oameni și, bineînțeles, pentru lucrarea pe care o avea de făcut, totuși vorbind de Fiul lui Dumnezeu întrupat și de trupul acela care avea să fie restaurat în Dumnezeu și care să învieze în trup nestricăcios. Totuși, Dumnezeu, pentru a arăta frumusețea și curajul acestor doi bărbați, iată, a arătat că ei, în loc să se preocupe de ce în vineri seara atunci, să pregătească paștile, să mănânce mielul, cozonacul și ce-or mai fi mâncat, azimele, ce mănâncă-i pe acolo ierburi aromate, să fie cu al lor și mai mult decât atât să nu se pună cumva să fie sancționați pentru că încalcă sâmbăta și pedeapsa era moartea. Ei bine, n-au ținut cont de nimic și s-au dus. Cum necum or fi plătit sau nu asta, nu putem specula, dar le-a fost dăruit trupul, ca și cum bine înțeleg, totuși reducem sentința la bătaie, la răstignire, la confiscarea averii, dar îngropați-l cum vreți voi după ritualul vostru. Ce este foarte interesant însă, dragii mei, de departe priveau cine? Arhierei, care dădeau din cap și strigau, dă-te jos și toate celelalte pe care le știți, bagiocurile acelea. Și i-au văzut pe Iosif și pe Nicodim. Și bineînțeles că ei și-au riscat nu numai viața lor, ci și viața familiilor lor și viața socială și scoaterea din sinagogă pentru asocierea cu un nume atât de infam. Nu-i așa? Doar că ce să vezi? Acești doi oameni pun mâna pe un cadavru. Știți ce înseamnă asta? Ei nu mai puteau să mănânce Paștile. De acum Paștile lor nu mai era Paștile evreiesc. Ci au dat Paștile lor, au dat toată tradiția lor pe Boise, pe David și tot neamul lor. Fiți foarte atenți. Pentru un mort. Nu pentru Hristos cel înviat. Pentru un mort. Care ce este? Un cadavru care te apasă, îți poate strica toate ploile. Și totuși ei s-au gândit. Nimeni în viața noastră n-a fost ca omul acesta. Și chiar dacă ar fi să pierdem tot, nu se poate să fie dezonorat omul acesta, încât nici măcar un loc de veci să nu aibă ca ultimul sărăndoc de pe stradă pe care îl îngroapă municipalitatea, tot din banii noștri. Și l-au dat jos, a adus 100 de litri de aloie și smirnă și l-a pus în mormântul lui, care era în acea grădină, un mormânt săpat în piatră. Dragii mei,
Oamenii aceștia sunt extraordinari. Vă dați seama, după aia s-au dus acasă, n-au mai putut să facă sărbătoarea, cine le-au mai fi bătut prin poartă, trebuie să citim viețile lor, că sigur au pățit-o. Cert este că pe ei nu i-a interesat să-și dea viața pentru un mort. Vă dați seama ce înseamnă asta? Pentru un om viu, un comandant, un avramian, un pinte, un nu știu ce. Nu? Dacă e arestat, te duci, dărâm închisoarea și îl scoți. Ăsta e comandantul nostru, nu? Și îl scoatem ca să terminăm revoluția. Sau ce avem noi de făcut aici? Să alungăm ciocoii și pe austrieci și pe toți ăștia care... Ei bine, ei au arătat ce calitate de oameni au, ce calitate sufletească au, încât au riscat tot. Au riscat tot și au câștigat Împărăția lui Dumnezeu. Pentru că ei sunt sfinți și mari sfinți în Împărăția lui Dumnezeu. Când toată lumea a fugit, pe când era încă viu, iar ei au venit când miza nu mai era nicio miză. Nimeni nu putea să le reproșeze. În definitiv, erau ucenici înascuns de frica iudeilor. Ei bine, dragii mei, aici avem o ceată de femei care privesc toate aceste scene de departe și merg după aceștia să vadă unde au pus pe învățătorul lor. Bineînțeles, se lasă soarele și toată lumea trebuie să se închidă în casă pentru că altfel este pedeapsă capitală. Și zice că s-a făcut noapte și după aceea, în prima zi a săptămânii, încă nu se luminase de ziua, vă dați seama ce nestare aveau? Parcă vedem picioarele așa cum bat pe sub masă. Hai odată, hai odată, timpule. Și cum s-a trecut restricția, da? Epidemia, imediat au fugit în cimitir ca să aducă ungere celui care a murit și care, iată, totuși are dreptul acesta de beneficia de un mormânt. Ei bine, cea care avea cea mai mare dragoste este Maria Magdalena. Haideți să vedem, dragii mei, să sărim puțin în urmă cu o săptămână și puțin în urmă și cu un an, de la anul 33, bineînțeles, în care vedem o gloată de bărbați spumegând cu bale la gură, aleargă o fetișoară 20 și ceva de ani până în 30 de ani pe care a prins-o în adulter cu un bărbat. Foarte interesant. Nu ne spune că l-au omorât pe bărbat. Adică această ipocrizie nu s-a schimbat deloc în 2000 de ani. Ci spun că o alergau pe femeia aia care trebuia numai decât după legea lui Moise, legea lui Dumnezeu, să fie omorâtă ca să se stârpească rușinea din casa lui Israel. Și bineînțeles blestemul, sângele acela spurcat. Și o alergau până sigur că dau înghesuit-o undeva într-un colț, că nu alergau așa ca să facă sport, ci ca să o prindă și să o omoare cu pietre. Dar, bineînțeles, vânatul trebuie puțin chinuit, hăituit. Deci nu au luat-o pur și simplu așa, ci au alergat-o pe ulițele cetății ca să o vadă și lumea. Știți? Și, întâmplător, puneți toate ghilimelele pe care le găsiți la îndemână, tot cortegiul acesta, să zicem, funerar, în orice caz grotesc, trece pe lângă Iisus Hristos, care stătea așa pe vine și scria pe nisip cu deget. Vă dați seama, în toată nebunia asta, un om nu se mișcă. Nu are niciun fel de tresărire, niciun fel de curiozitate, să hai să mă zgâiesc și eu, să-ți arunc și eu,
să fiu și eu cinstit că am dat și eu un bolovan și am omorât-o și eu și din asta m-am făcut virtuos. Nu, scria pe pământ. Dar asta, bineînțeles, că arată ceva cu totul și cu totul nefiresc. Chiar unul din alaiul ăsta spune, este Iisus Nazarinanul, ia stai puțin. De ce să avem noi o singură victimă? Cu ocazia asta, ia să-l tăbăcim și pe acesta, că de mult îl așteptăm. Și eu aduc pe împricinată, în fața lui, parcă le văd rânjetele, Doamne iartă-mă. Rânjetele de bucurie, nu numai o exaltare demonică, că aveau să ia viața unui om, unei femei și să restabilească dreptatea în univers, ci aveau de acum să-l prindă și pe Iisus Nazarinean, că de când te așteptă? Și ai scos sufletul din noi. Fix așa au zis. Dar spune-ne odată cine ești, că ai scos sufletul din noi. Și vine parcă îl vedem pe unul așa rânjind, așa care se apropie și zice, învățătorule, Moise spune că pe femeia pe care o prindem în adulter, trebuie să o omorâm. Tu ce zici? Vă dați seama, să-l asemeni cu Moise. De 1000 de ani, legea era aceeași. Și în unele țări din peninsula, chiar și astăzi se întâmplă la fel. Chiar și astăzi se întâmplă la fel. Le tund, le cutare, nu că-i bine, nu încurajăm adulterul. Descurajăm ipocrizia. Pentru că cei care fac asta, sigur, veți vedea imediat că și ei băloșeau după ea. Pentru că avea să le spună Mântuitorul imediat un cuvânt. Deci, Moise zice că trebuie să o omorâm cu pietre. Că este o dezonoare pentru neamul nostru. Tu ce zici? Și vă dați seama ce capcană. Este imposibil de răspuns la întrebarea asta. Orice ai răspunde, ești condamnat. Dar Dumnezeu e Dumnezeu. Și zice așa. Cel care se consideră fără de prihană, să arunce primul cu piatră. Și zice că au ieșit de la cei mai bătrâni până la cei mai tineri. Adică ce înseamnă fără de prihană? Vedeți că spune la un moment dat acolo Mântuitorul, cel ce a privit spre femeie străină cu gândul de a avea pe ea, adică trupește, de a păcătui cu ea, a și păcătuit deja, a săvârșit păcatul în inima sa. Vă dați seama că Mântuitorul s-a dus direct în inimile lor, ca Dumnezeu și-a zis, care dintre voi n-ați fi vrut să fiți în locul ăluia, dar să nu vă afle nimeni? Și atunci au plecat toți rușinați. De la cel mai bătrân, care era neputincios, dar n-ar fi fost rău, până la cel mai tânăr, care ar fi vrut, dar n-a putea, pentru că se temea de moarte. Și aici are loc un dialog absolut sublim. Închipuiți-vă teroarea acelei femei. Probabil că și lua câțiva pumni în cap, că cunoaștem delicatețea bărbatului în situațiile astea. O întreabă Mântuitorul cu un glas căzut, scriind încă pe nisip. Aici trebuie să vă spun ceva. Tradiția spune că le scria numele celor mai pătimași dintre cei care erau acolo, numele pe nisip. M-am fi noi acum, știți, și am condamnat pe cineva, Dumnezeu ar scrie acolo. Cezar, Vasile, Ion, nu știu ce și... Dați seama cum mai rămân cu mine, știe ăsta, mă știe și pe mine, știe și pe ăla, știe și pe ăla. Vă dați seama că a lucrat ceva acolo, dacă a răsturnat 1000 de ani de procedură penală, 1000 de ani de crime, le-a răsturnat în un singur cuvânt. Nici nu s-a uitat la ei. Doar scria pe pământ. Și la fel face și acum. Scrie numele de data aceasta acestei femei. Și îi spune, unde sunt părâșii tăi? Adică, ce se întâmplă aici? Care-i treaba cu liniștea asta? Vă puteți închipui când treci dintr-o spaimă de moarte. Nu e de neînchipuit.
e de neînchipuit tabloul și starea acestei femei. Și a zis, nu știu, nu mai e nimeni să te acuze. Și a zis, ce? Nu. Atunci nici eu nu te acuz. Du-te și să nu mai greșești. Am spus de la început că îmi asum această inexactitate științifică, exegetică, să spunem că aceasta era Maria Magdalena. Hai să mai vedem un episod. Dincolo de ce va fi fost în sufletul acestei femei când a plecat de acolo, cum va fi privit ea, nu atât ca scăpat de la moarte, că cineva a înțeles. Că cineva a înțeles patima ei, că cineva a fost înțelegător cu păcatul ei, cu necazul ei. Mergem la Simon leprosul, pe care un mare barosan, bogat, iertați-mi cuvântul, dar ca să scurtez tabloul, am dat o tușă așa. Zice, la noi în limba română se spune putre de bogat. Cum vine aia, degeaba, oricât ai fi de bogat, dacă ești putre. Dar asta arată că limba română s-a născut în altar, în liturghie, în biserică. Când spui putre de bogat, te referi deja la starea ta duhovnicească, de că ești mort. Deci acest barosan putre de bogat vede într-o zi o pată pe el. Prima dată zice că poate a mâncat prea sărat. După aceea, când se întinde pelteaua, rudele, familia chiar spune, nu e în regulă, du-te la preot. Și când se duce la preot, ăla îi spune, ești mort, ai lepră. Lasă-ți hainele, lasă-ți buletinul, actele, mașina, permisul, titlul de proprietate de la casă și iau-o dincolo de porțile cetății, dezbrac, rupeți hainele la piețe, ți se vadă așa, puneți pe cap basma și când se apropie cineva la 50 de metri, trebuie să strici necurat, necurat. Din prima sună cum sună, dar după ce stai vreo săptămână în situația asta, e mai rău decât moartea. Mai ales dacă pe tine te servea la masă tot timpul câte cineva cu vinurile cele mai bune, cum zicea acolo, îmbrăcat în porfiră și se veselea cu prietenii săi, mâncând mâncările cele mai bune și vinurile cele mai alese și vreun lăutar, și vreo fată din asta pe care ar fi vrut să o moare dacă o prindeau. Cam ăștia suntem. Ei bine, Simon n-a apucat să ia calea privegiei, calea morții și se va vedea că sufletul lui nu s-a îndreptat deloc, fiindcă Mântuitorul i-a zis să arate mâna și l-a vindecat de lepră. N-a apucat să guste suferința și smerenia, smerirea, umilința pe care o are un om care putrezește de viu și cad bucă, se culcă, seara dimineața se ridică fără urechi. Da? Întinde mâna și cade un deget. Nu e glumă, asta nu-s desene animate, astea sunt niște realități foarte, foarte dure. N-a apucat să treacă prin umilința asta. Și ce s-a gândit el? S-a gândit să facă o masă mare pentru binefăcătorul lui, cu bucate, cu să mănânce bine, eventual să se și laude, să fie aplaudat că este de bogat, să cheme și pe prietenii lui la masă, în cinstea lui dădea masa asta. Este sănătos și pe picioare și se cinstea pe sine. De ce se cinstea pe sine? O să vedeți că intră Mântuitorul în casa lui și se așează la masă. Probabil că încep bucatele să se așeze acolo, feluri peste feluri și dintr-o dată o rumoare la ușa bogatului. O ceartă scurtă și apare cine? Păcătoasa care fugea, care era hăituită, cu un vas de alabastru, dragii mei, adică un material foarte scump, sigilat, în care era
mir de nard curat, de mare preț, prețul la un an de muncă era de 300 de dinari. O zi de muncă era un dinar. Deci era mir de nard de valoarea 300 de zile de muncă a unui om. Și-a spart vasul și-a uns părul lui și picioarele lui și a căzut la picioarele lui și îi săruta picioarele și plângea și lacrimile îi cădea pe picioare și cu părul capului ei ștergea picioarele lui. Și Simon, care bineînțeles era și un puritan, a zis în mintea lui: dacă știam, nu-l mai chema. Dacă ar fi fost ceva de capul lui, dacă era profet, omul acesta știa că asta e o stricată, o spurcată și că nu poate să se atingă de el, îl spurcă și pe el. Și cel mai probabil că n-am abuletă. Cel mai probabil că a fost o confuzie de diagnostic și că a fost o întâmplare, că m-am vindecat. De fapt, ăsta nici nu mi-a făcut nimic. Am pus masa de comandă. Și atunci Dumnezeu, cuvântul cu delicatețea lui, spune: Simone, am să spun ceva. Eu știu că la noi, la iudei, este un obicei al ospitalității, pe care îl face și cel mai sărac dintre oameni. Când intri în casa lui, intră în casa lui un musafir, îi dă sărutare înfrățească. Îi spală picioarele, îl pune la masă și dacă este mai avut, îi unge capul cu aromatizate. Acesta este un ritual, cum ar fi la noi, că în ziua de pomană, nu, facem o pomenire. Pomana nu e umilință, ci vine de la pomenirea celui pe care îl iubim și noi împărțim niște pachete. Nu? Dacă n-ai face lucruri sau ți-ar cere cineva în ziua, te-ai mira, nu? Dacă cineva zice, nu-ți dau ție, lasă, că astea le am pentru altceva. Exact așa a fost gestul lui Simon. Simone, am intrat în casa ta, sărutare nu mi-ai dat, pe picioare nu m-ai spălat, părul capului nu l-ai uns. Iar această femeie despre care tu spui că este sub om, a venit și a făcut toate lucrurile acestea și mai mult decât atât, ca să se vadă iubirea ei pentru mine, dragostea ei, recunoștința ei pentru mine, care nu poate fi măsurată în inimă, cât iubești pe cineva, câtă recunoștință ai pentru cineva. Iată, ea a măsurat totuși aceasta printr-un preț neprețuit pe care nu-l poate plăti nimeni decât un om extrem, extrem de bogat. Cine poate să te ungă cu un parfum, să te dea cu un parfum valoarea a 300 de zile de muncă? Foarte puțin, dacă nu chiar nimeni. Nu știu dacă noi am făcut asta cu un doctor care ne-a ajutat cu ceva, cu un profesor care ne-a ajutat, cu un părinte, chiar cu părinții noștri, cu iubiții noștri, cu copiii noștri. Nu știu dacă am făcut asta dintr-o recunoștință. Ei bine, iar ea, despre care spui că este sub om, a făcut lucrul acesta. Dar, ca să știi că numele ei va fi pomenit până la marginile pământului și până la marginea lumii, de câte ori se va citi Evanghelia aceasta, numele ei va fi pomenit, pentru că aceasta a făcut-o spre îngroparea mea. Pentru că eu nu voi avea parte de o îngropare, avea 33 de ani. Cum să vorbești de moarte și de îngropare? Dar această femeie a făcut aceasta pentru îngroparea mea. Arătând prin aceasta ce intuiție extraordinară poate să aibă o femeie atunci când inima ei este în stare de jertfă. A avut intuiție profetică. Și pentru această profeție pe care a făcut-o, iată numele ei, și mai mult decât atât, Dumnezeu
cuvântul înviat de data asta îi se va arăta chiar acestei femei. Și acum suntem la mormânt, am sărit de la acest episod, cel mai probabil că nici n-am mai mâncat un viitor. O fi luat o turtiță să nu-l supere prea tare pe Simușe. Simone, azi e zi de post. Îți mulțumesc pentru masa pe care ai pus-o. Uite, eu iau turtița asta și mă duc cu desfrânata asta să o mănânc undeva într-un loc de rugăciune unde nu e așa de toxic aerul, așa de sulfuros. În Ghețimanii, dragii mei, la mormânt, în crucea nopții, femeile pe bâșbuite și cu, totuși cu frica aia că totuși dacă ne ia cineva la întrebări, că nu-i oricine cel pe care îl căutăm, veneau totuși să caute un mort, tot un mort, ca să-i facă ungerea așa cum trebuia până la sfârșit, pentru că ei au făcut cu smirnă și aloi așa, pe repezeală, și au putut cumpăra atunci când ce prăvălie mai era deschisă. Fiindcă era sâmbătă, cum am spus, sau începea sâmbăta de vineri seara, cine știe de unde le-au fi procurat sau ce slugă fi trimis. Iată, femeile au venit să facă, să împlinească ritualul ca pentru mort. Uneori ați văzut cât ținem noi la, citesc în pomenice, mort fără lumânare. Și îmi dau seama de delicatețea celui care a scris lucrul acesta. Când a murit, mama e omul ăsta, acum 40 de ani, auzi în inima ei că este mort fără lumânare. De fiecare dată când pune pomenicul, zice Maricica, Basilica, nu știu ce, și Ionel, mort fără lumânare. Nu cumva să uit să-i spun lui Dumnezeu când îl pomenesc. Doamne, a murit fără lumânare. Sigur că nu contează la Dumnezeu asta. Dar pentru noi contează, pentru dragostea noastră, pentru liniștea noastră, contează pentru că lumânarea aceea exprimă, simbolizează lumina învierii. Și noi credem că dacă a murit fără lumânare, nu va vedea lumina învierii. Dar cel care trece la Domnul, bine ar fi să fie spovedit și împărtășit. Că n-are lumânare, nu contează atât de mult cum credem noi pentru El și pentru noi. Sau mănuțul, sau nu știu ce. Pentru că haina de nuntă este smerenia și slava aceea pe care o caută Dumnezeu celui care vine la nuntă este ce trupul și sângele Lui recunosc în tine o parte din mine. Iar despre tatăl minciunii, cum spunea, el nu are nimic în mine. Deci, recunoaște în cel care vine la judecată, ce? Trupul și sângele său. Și zice, îi deam eu, cum ar zice arbelei. Deci mironosițele veneau la un mort, dragii mei, cu emoția aceea, noaptea, nu-i simplu, să știți că poate că și noi ne-am temut în cimitir noaptea. N-am fost niciodată noaptea, dar nici nu m-aș duce. Singur. Cu atât mai puțin femeile și iată că erau mai bărbate decât toți bărbații, dragii mei, și se duc acolo. Nu se tem, dragă, dacă ne mănâncă vreun lup. Și cine le va prăvăli nouă piatra de la mormânt pentru a ne face lucrul pentru care a venit. Și că când au ajuns, au văzut și au dat la parte, toate celelalte, marama și știți lucrurile acestea. Și pe Îngerul Domnului care ne întreabă de ce căutați pe cel viu între cei morți. Iar într-o altă evanghelie spune că Maria Magdalena l-a văzut pe Mântuitorul viace, a gândit că este grădinar. Noapte, spaimă, toate celelalte. Și zice, unde l-ai pus pe Domnul meu? L-am luat pe Domnul meu, spune unde l-ai pus, că vreau să-l iau. Mort așa vreau să-l sărut. Și acela spune, Maria. Și atunci toate se dezleagă. Ea spune, era bun.
și toate celelalte, nu mă atinge că nu m-am urcat încă la Tatăl meu, să mă întrebați vinerea la cateheză ce înseamnă asta și o să vă explic. Nu este o formă de disprez, ci este o chestiune liturgicească. Și toate celelalte. Iar bărbații ce au zis când au auzit asta? Și ne-au mai speriat încă și niște femei de ale noastre, care din cauza fricii și a slăbiciunii lor femei, au fantasme. Doamne, nu le-am crezut. Ei care se îndoiseră, cum spune Evanghelia. Și cu asta, dragii mei, confrați bărbați, am vrut să aducem un omagiu femeii, pentru că e ziua femeii astăzi, a femeii creștine, a femeii eroice, cea care învinge moartea și frica de moarte datorită unei iubiri care e capabilă de o asemenea jertfă. Mulțumim mamelor noastre, fiicelor noastre, bunicelor noastre, surorilor noastre și chiar tuturor purtătoarelor de mir din biserica noastră, care atât au frecat biserica asta la hram, de le-au sărit unghiile, altele le-au făcut și pneumonie și toate celelalte. Și am văzut și un bărbat din când în când care trecea pe trotuar, dar inima mea îmi spune că trebuie să aducem acest omagiu, pentru că nu s-a înșelat Dumnezeu atunci când a spus că, iată, femeia va zdrobi capul șarpelui. Și să știți că femeia, în stare de feciorie a inimii, reușește să zdrobească capul șarpelui, reușește să nască pe Hristos în inima bărbaților. Fie că este soțul, fie că este fiul, fie că este șeful, în stare de feciorie a inimii, biruie toată această îndărătnicie pe care noi o numim virilitate, bărbăție și toate celelalte. Dumnezeu să vă binecuvinteze și primiți așa o metanie smerită din partea noastră a bărbaților și să